de luptă mare pentru minge. Reușesc într-un final fundașii de la Dinamo să respingă meciul său mâine. Onana s-a pierdut cu firea în fața lui Cobes, dar cameronezul a trimis ulterior neinspirat în afara terenului. Același Onana rezolvă o fază. Au jucat destul de organizat în toate compartimentele elevii lui Lilian Popescu. Iar am mai trăit o asemenea experiență. Criticat aspru de către Lilian Popescu, dar lui Gulceac, acesta a preluat balonul și a șutat necruțător de la vreo 20 de metri, învingându-l pe portarul Avram, fiind atunci golul care a dus victoria pentru formația din Hâncești. După acea greșeală, Mihaliov a fost un timp rezervă la formația din Tiraspol, însă a revenit apoi. Iată, îl vedem purtând deja și banderola de capitan. Nepotrivit și a pierdut ușor această minge. Că niciuna din cele trei, nici Speranța, nici Milsami nu au reușit să depășească măcar un tur. În direcție inversă la Tiraspol a plecat, reușește acest lucru. Chiar dacă a fost o pauză mai mult de o lună în divizia națională, Petrocub a avut meciuri în Liga Europa. Petrocub, în cazul unui succes, de asemenea se poate apropia de locul 3. Același lucru putem spune și despre Dinamo Auto, care cu o victorie în această seară